Premierul Marcel Ciolacu a anunțat luni la începutul ședinței de guvern că va crește pragul pentru acordarea tichetelor sociale, pentru ajutoarele de încălzire, dar și pentru medicamentele compensate. Măsura este una de natură să ajute în special pensionarii care ar fi depășit pragul în urma recalculării pensiilor. Adoptăm azi o măsură complementară recalculării pensiilor, ce asigură echitate pensionarilor care primesc tichete sociale, medicamente compensate și ajutor pentru încălzire. Astfel, majorăm pragurile veniturilor obținute de aceștia pentru ca și după recalculare, cei cu venituri reduse să primească în continuare ajutorul necesar. În cazul tichetelor sociale pentru alimente, creștem limita de venituri de la 2.000 la 2.210 și pentru pensionarii care beneficiază de compensare cu 90% a prețului de referință a medicamentelor, majorăm plafonul de venit de la 1.830 la 2.020 pe lună. Astfel susținem cu fiecare dintre aceste forme de sprijin peste 2 milioane de oameni pensionari, persoane cu dizabilități sau familii monoparentale. Venim cu o decizie importantă și în privința ajutorului pentru încălzire. Sumele rezultate în urma recalculării pensiilor nu se iau în calcul la stabilirea drepturilor pentru acest tip de ajutor. Rămâne valabil ultimul talon de pensie emis înainte de recalculare. Premierul a ținut să transmită că un număr cât mai mare de pensionari pot primi în continuare sprijinul în perioada 1 septembrie 2024-15 octombrie 2025.